Ciclul Pagini regăsite din dramaturgia românească. Încurcă lume, de A. de Herz. În distribuție Radu Beligan, Sanda Toma, Octavian Cotescu, Stella Popescu, Mihai Fotino. Regia artistică Constantin Dimischiotu. Alo? Alo, Matei? Da? Matei, cât e ceasul? Trecut de 7. Dimineața. Sigur. N-am dormit toată noaptea, am ațipit. Am ațipit când se lumina de... Ce s-a întâmplat? Ți-a fost rău? Nu imaginează-ți, dragă, l-aștept pe Emil și nici acum n-a venit. Și nu ți-a dat un telefon? Nimic? Niciodată n-am mai lipsit așa de mult. Mai venea la 10, la 11. Mă rog, ba o bere, ba un remi. Poate i s-o fi întâmplat ceva. Oh, Matei, tu întotdeauna faci din țânțar armăsar. Stai, Ce? aud pași. Vine, închid, las că te sun eu mai târziu. Bună dimineața, domnule. Ați petrecut bine? Ce vorbe aia, petrecut bine? Am stat și eu ca omul care... Așa Emil, unde mi-ai fost azi noapte? De ce n-ai venit acasă? Pentru că nu sunt tren să vin la oră fixă. Pe urmă și trenul întârzie, de ce n-aș întârzia și eu? Hai să ne culcăm. Sunt obosit și tu ești obosită. De unde știi? Amândoi suntem obosiți. Hai să ne culcăm. Un mijloc foarte simplu de a ocoli explicații. Ce explicații, dragă? Nu-am de dat niciun fel de explicații. Dă-te la o parte, fii cu minte și nu mai umbla cu fleacuri. Da, am dreptul să te întreb unde mi-ai umblat azi noapte. Ai dreptul să întreb, dar și eu am dreptul să nu-ți răspund. Cum? Te-am învățat cu năraf, tot acasă și acasă. Am fost și eu, care... E ăla, nu-i așa, am fost în oraș. Orașul e mare. Unde ai fost? În ce loc? Treaba mea. Treaba ta, dar e și treaba mea. Tocmai, pentru că e și treaba ta și treaba mea, hai să ne vedem de treabă. Nu, Emil, nu, să nu crezi că scapi ușor cu glumele astea. Odată, dragă, odată mi s-a întâmplat și mie. Odată și e destul ca să pricep ce mă așteaptă. Nu te așteaptă nimic de Dino, zău, nu te așteaptă nimic. Hai, era bine să nu mă aștepți nici tu. Am fost și eu asta cu băieții și a trecut vremea fără să bag de seamă. Cu băieții unde? La ora asta toate localurile sunt închise, Emil, toate cârciumile se închid. Te rog, eu nu umplu prin cârciumi. Vă să zic că ai fost la cineva acasă. La cine? Lasă-mă în pace că încep să mă plictisești. Dar nu înțeleg să fiu bătaia ta de joc. Ce faci, femeie? Cui telefonezi acum? Telefonez fratele meu să vie, să-i spun tot și să mă ia de aici. Dar nu pot să suport să fiu ridicol. Dar cine ți-a spus că ești ridicolă? Dar n-ai un pic de demnitate, om fără caracter. Dino, vină-ți în fire, dragă. Ce-am făcut? Ce s-a întâmplat? E bine, dar ești de o necuvință fără seamăn. Și cu cine? Cu o femeie care nu știe cum să se poarte mai frumos, care nu te-a jignit cu nimic și de care tu îți bați joc. Domnul care vine acasă la ziua și n-are bunul simț să găsească un cuvânt frumos, un cuvânt care să o împace, un cuvânt care să-i liniștească grijile. Dragă, deschide geamul că e cald, să ne certăm la rece. Mie mi-e frig. Ei, lasă să intre aerul, eu îl deschid. Firește, după o noapte de chef, îți trebuie ferestrele deschise. E mie, după o noapte nedormită, mi-e frig. Eu îl închid. Puțin îmi pasă. Uite, să fiu controlat la fiecare pasă. Spune așa. Spune că ți s-a urât cu mine. Deschide geamul că mă sufoc. Sufocă-te, dar nu-l deschid. Vino, deschide geamul. Nu-l deschid. Deschide-l. Nu! Bine, așa. Acum mai închide-l. Ai spart geamul. Ei bine, află că mă îmbrac și plec. Îmbracă-te și pleacă, pentru că în timp ce te îmbraci, să te liniștești și n-ai să mai pleci. Asta vă e suprema speranță, domnule, să ne liniștim. Ei nu, domnule, sunt femei și femei. Eu nu îndur asemenea jigniri. De ce, dragă? Pentru că am întârziat și eu într-o noapte. Pentru că m-am antrenat la vorbă cu un prieten și n-am prins de veste că s-a făcut ziua. Un prieten? Ce prieten? Îți cunosc toți prietenii și niciunul nu e din cei care să stea în oraș până la ziua. Dragă, îi cunoști tu pe toți, dar uite că pe ăsta nu-l cunoști. Cine e? Unul care îți face necaz ție că nu-l cunoști. Așa, unul așa pe care nu l-am văzut eu de 20 de ani. Bravo. Și cât ți-a trebuit dumitale ca să-ți cornești minciuna asta? Nu mi-a trebuit mult deloc. Ca să minți? Nu, ca să-l găsesc. Emil. Da.
Caut altceva mai inteligent. Mai inteligent decât prietenul meu? Hai, s-ar putea una ca asta. Dacă nu era inteligent, ședeam cu el până la ziua de vorbă. Dar cum menții să susții această enormitate, dragă? Continui să spui că ai stat până acum cu un prieten pe care nu l-ai văzut de 20 de ani? Dar ce fel de prieten ăsta pe care nu l-ai văzut de 20 de ani? Un prieten pe care nu l-am văzut de 20 de ani. Eu nu l-am văzut de 20 de ani. El nu m-a văzut de 20 de ani. Nu ne-am văzut de 40 de ani. un prieten cu care am făcut eu liceu și de care m-am despărțit acum 20 de ani. Și mă rog, unde a fost până acum? Păi, de unde vrei să știu? Era timp de 20 de ani să dau telegrame după el. Unde ești, mă? Că m-a măsurat și vrea Didina să știe unde ești. Și nu l-ai mai întâlnit tu așa niciodată? Nu l-am întâlnit pentru că e prieten cu mine. Nu l-am mai văzut de 20 de ani. Mi-ai mai spus, dar cum se face că nu v-ați văzut până acum? Păi, pentru că nu e din București. Vezi, asta e de la asta, de la Pitești. Da, uite, vezi, ți-am spus tot. Ți-am spus exact, vechi prieten de școală, nu l-am văzut de 20 de ani și acum e la Pitești. Și asta. Cum îl cheamă? Cum îl cheamă? Ce-ți pasă ție cum îl cheamă? Ce e prieten cu tine? Și dacă ți-i spune, ai să-l știi? Nu o să-l știu, dar vreau să știu cum îl cheamă. Îl cheamă... Ia lasă-mă în pace, că mă mai chinui cu interogatoriile astea. Îl cheamă cum îl cheamă, că tot omul are câte un nume, nu? Pe mine mă cheamă Emil, pe tine te cheamă Didina, pe el îl cheamă așa... Bungrăzescu. Uite, vezi? Bungrăzescu. La catalog venea pe pagina 1 la B, eu pe pagina 4 la S, Strâmbulean. Bungrăzescu Traian. Traian Bungrăzescu, dragul meu, Bungrăzescu nu e un nume adevărat, e un nume făcut. Păi sigur, el a făcut Tatsu. Nu, l-ai făcut tu acum. Dar ce, eu sunt Tatsu? L-ai inventat la repezeală, ai căutat un nume. Și când cauți un nume nu găsești niciodată la îndemână. Ai inventat acum pe Bungrăzescu. Cum poate admite cineva să-l cheme Bungrăzescu? Da, dragă, mă mir și eu, dar uite că ăsta a admis. De la părinți moștenim sau nu moștenim avere, numele însă îl moștenim întotdeauna. De-aia sunt și oameni care și schimbă. Bungrăzescu ăsta nu și l-a schimbat. Să-l vezi, tare nostim, gras și plin de haz. Păi de-aia am și stat cu el până la ziua. Bungrăzescu, chiar numele îți indică un om cu haz. Da, e... Nu, acest Bungrăzescu îmi mărește și mai mult bănuiala. Emile, minciuna pe care ai scornit-o este menită să ascundă o infamie și mai mare. Stai. Emil, de ce ai sfărâmat liniștea noastră? Vai de mine. A sfărâmat-o ăsta, cum am zis că cheamă? Vezi că nu ți-l mai aduci nici tu aminte. Da, unde, dragă, parcă-l văd. Ședea cu mine într-o bancă și îmi sufla. La examene scriam după el, copia. Era un tip foarte stilitor, premiantul întâi. Eu însă un leneș. Tata trecea examenele pentru mine. Da, am și ajuns ceva și el nu e nimic. Ai băgat seama că nu se mai știe nimic de premianții cu care am fost în școală, în vreme ce toți leneși de pe atunci suntem azi cineva? Profesorul, mi-aduc aminte, când deschidea catalogul, ne băga pe amândoi în răcori. Pe urmă nu mai puteam de bucurie când profesorul ajungea la Z, descotea pe Zanfirescu. Să vezi ce s-a întâmplat odată la istorie. Profesorul mă întreabă pe mine prin ce se caracteriza domnia lui Nero. Disperat mă uit la prietenul meu ăsta care, neputând altfel, scrisese mare pe hârtie Roma și alături pusese un chibrit. Eu pricep imediat și spun tare: prin enunțarea teoriei chibritului la Roma. Toată clasa a început să râde și pe mine m-a dat afară. De unde să-mi dea mie în gând că un chibrit stins pe o hârtie înseamnă că Nerone dăduse foc Romei. Ei, dragă, după 20 de ani de la afacerea asta, ne întâlnim noi pe stradă și el zice: tu ești, mă, Emil, mă? Eu zic: da, mă, eu sunt, mă, ăsta. Și am intrat într-un local, am luat câte o bere și din vorbă în vorbă. Și din bere în bere. Tocmai, din vorbă în bere și din bere în vorbă s-a făcut ziua, fără să băgăm de seamă. Vezi, asta e tot. Vezi ce simplu e? Nu înțeleg de ce ți-ai făcut atâta sânge rău. E foarte simplu. Încă la despărțire, prietenul meu ăsta, cum dracu am spus că îl cheamă? Pe cine? Pe prietenul meu, Adineaul, ți-am spus cum îl cheamă. De unde să mai știu? Tu l-ai inventat, tu trebuie să-l ții minte. Cum să-l ții minte dacă nu l-am mai văzut de 20 de ani? Minți cu nerușinare, Emil. Am stat să ascult ca să văd până unde poți merge tu cu fantezia. Ei, nu te-aș fi crezut în stare. E cineva la ușă, dragă. Las că deschid eu. Du-te alături, poate e fratele lui Matei să nu te vadă în haos. Bine, mă duc. Pe cine căutați? Mă numesc Bungrăzescu. Poftim?
Bungrăzescu Traian, coleg de școală cu soțul dumneavoastră. Poftiți, domnule Bungrăzescu. Vă rog să mă iertați dacă v-am primit așa, dar sunt puțin derutată. Emil abia a venit și... Știu, doamnă, știu. Am fost împreună toată noaptea cu soțul dumneavoastră. Emil, a venit domnul Bungrăzescu. Cine a venit? Bungrăzescu? Acum? La mine? Ori tu ai nebunit, ori eu am halucinații. Dacă există într-adevăr, de ce te miri că a venit? Păi, spunea că se duce să se culce. Eu sunt Emil, dragă, eu sunt. Ce atâta ceremonie până când să mă primește. Uite, n-am vrut să plec din București până nu o cunosc pe soția ta și să-mi cer scuze pentru că din pricina mea, de fapt, a întârziat azi noapte. Da, foarte bine, îți mulțumesc. Uite pe nevastă mea. Am cunoscut-o. Eu sunt Bungrăzescu, Traian Bungrăzescu, vechi coleg de școală cu soțul dumneavoastră. Mă prezint a doua oară ca să nu uitați, știți? Da, bărbatul meu spunea că sunteți gras. Da, în școală eram gras în școală. Dar pe urmă m-am mai schimbat. Da, s-a schimbat el mult, pe urmă Sunt nespus de fericită că vă cunosc, domnule Bungrăzescu, Traian Bungrăzescu. Mi-a spus bărbatul meu. Luați loc. Emile, dragă, adu un scaun, te rog. Ce să fac, dragă? Să oferi un scaun domnului Bungrăzescu. Da, un scaun. Ia, uite. O vizită atât de matinală. Nu se ia seama de oră când e vorba de un vechi prieten. Colegi de școală, da. Nu ne-am văzut de 20 de ani. Ședeam amândoi într-o bancă. Doamnă, el nu învăța nimic. Și eu îi suflam. Bravo! La teze copia după mine. Țineam eu caietul așa, încă să poată citi ce scriu, știi? Că eu eram întotdeauna premiant și el, ce să te spui? El era un leneș. Tasul trecea examenele pentru el. Și cu toate astea, uite că a ajuns avocat mare, mâine poimâine ministru. Ați văzut vreun premiant să ajungă ceva după ce iese din școală? Nimic, uite, eu. Sunteți din provincie? De la Pitești, da. Pitești? Da, Pitești. De ce te miri? Nu mi-ai spus chiar tu că domnul Bungrăzescu e din Pitești? Da, când intra profesor și deschidea catalogul ca să-i cheme la lecții, eu, Bungrăzescu, eram pe pagina 1, știți? La B. Eu eram la B, știți? Normal. Și el era la S. El era cu S. Strâmbuleanu, știți? Și îmi făcea cu cotul și pe amândoi ne treceau năduși. Până ajungea de-l scotea pe Zamfirescu. Să-și uite Zamfirescu la altul. Zamfirescu? Duiliu Zamfirescu. Cum ați fost la școală cu Duiliu Zamfirescu, scriitor? Da, nu, cu altul. Zamfirescu Teodor era ăsta. Exact, tata lui Duiliu. Tata. Așa chema la lecție. Băi, tata lui Duiliu, ia ieși la tablă. Eu îi suflam din bancă, știți? Și odată la un examen de istorie i-am pus un chibrit lângă hârtia pe care scrisesem Roma, știți? Ca să știe că Neron dăduse foc Romei. Și de asta ți-aduce aminte? Păi da, cum să nu mi-aduc aminte, că a rămas celebră asta. Dar de ce nu vreți să luați loc, vă rog? Sau poate vreți un ceai, o cafea, la ora asta, după o noapte nedormită? Nu, vă mulțumesc. Iertați-vă că v-am primit așa, dar de dimineață... Nu, eu trebuie să-mi cer iertare că am intrat așa. Da, nu regret. Nici nu mi-a spus Emil cât e de plăcută nevastă. E momentul să mă retrag. Și momentul când eu trebuie să regret o atât de impresionantă dispariție. Puțină răbdare să aduc ceaiul. Cine ești, nene? Spune-mi repede că nebunesc. Păi Bungrăzescu. Ce Bungrăzescu? Bungrăzescu nici nu există, l-am inventat eu și nici nu mi-aduceam aminte cum îl cheamă. Uite ce e cu bine să nu faci pe nebunul. Cine ești? De unde vii și ce caut? Nu te-am văzut în viața mea și deodată mă pomenesc că mi-intri în casă, știi tot ce am vorbit cu nevastă mea și ce e mai extraordinar e că tot ce spusesem nu era decât o invenție de moment. Păi vezi cum ești ingrat. În loc să mulțumești că te-am scos din bucluc, îmi faci morala. Dom'le, explică-te că mi s-a muiat capăt. Păi lucrul e foarte simplu. Veneam de la un chef și treceam pe strada asta, în dreptul casei dumitale. Aud că se sparge un geam. Până să-mi dau eu seama că nu e cineva care a dat cu o piatră în mine, aud în casă o ceartă și ca omul curios am stat să ascult.
Imediat mi-am dat seama că e o dispută conjugală. Un soț care vine acasă la ziua și o soție care îi face scene. Și mi-am zis așa: păi de ce să nu fac eu, omule, un serviciu, nu? Am auzit cum stă toată chestia, mi-am luat inima în dinți, am sunat la scară și am intrat. Eu sunt Bungrăzescu. Eu sunt Bungrăzescu pe care imaginația dumitale l-a născocit. Privire, dar de unde cunoști toate amănuntele pe care eu însă nu aș mai fi în stare să le repet? Cu Roma, cu Suflatul, cu Zanfirescu. Dar nu ți-am spus că le-am auzit când ascultam la fereastră? Și de unde ești tu cum mă cheamă? Ei, asta e. Păi n-ai spus cum te striga la catalog? Și pe urmă nu ești avocat? Ce? N-ai firmă afară? Avocat Emil Strămbuleanu. Auzi ce să-i dea prin cap. Extraordinar. Dar spune și dumneata, nu nebuneai în locul meu? Acum ce să spun, că ai ascultat la fereastră, întreagă meargă, o indiscreție și atâta. Dacă ai intrat și în casă, asta e mare obrăznicie. Îți mulțumesc din toată inima. Nici nu știi ce ai făcut. Ca să înțelegi, ar fi fost destul să treci peste 2 săptămâni. Tot aici mă găseai, eu explicând de zor și ea nimic. Nici nu știi cine e. Ei, lasă. Nu, îți mulțumesc. Îți mulțumesc și dacă îmi dai voie, vreau să-ți ofer o mică răsplată. Ce? Ori, poate te superi, iartă-mă, nu știu cine ești. Nu, mulțumesc, nu primesc nimic. De altfel eu trebuie să plec. Păi, vezi că nu se poate. Trebuie să rămâi să iei ceai. Odată ce ai primit, trebuie să rămâi. Ce o să spună nevastă mea? Îi spui dumneata că eu n-am putut să aștept, și cam să vină altă dată la o oră mai convenabilă. Nu se poate. Altă dată să nu mai vii. Da, acum trebuie să rămâi să-ți bei ceaiul. Păi nu, că lasă că le iau la cafenea. Ești neînsurat? Slavă Domnului. Nu văd eu ce e să fii însurat. Hai, rămâi. Cum o să te duci la cafenea acum, la ora asta? E frig și pustiu, scaunele pe mese și mesele pe sub scaune. Nu ce te rog, eu rămâi cu noi. Cunoști bine cafeneaua, se vede că ți se întâmplă des să vii la ziua acasă. Indiscret mai ești, dom'le. Atunci spune și mie, unde mi-ai fost? Unde? Am discutat cu o doamnă problema divorțului. Aha. Da. Ce fel de doamnă o fi aia care discută afaceri noaptea? O doamnă foarte serioasă. Ține florăria din capătul străzii, colț cu bulevardul. Și mă rog, sunt avocat, asta mi-e meseria. La 9 mă așteaptă la tribunal să-i definitivez situația. Da, înțeleg. Da, nu mi-ai spus cum te cheamă. Păi nu o spun, că ai să te încurci în numele. Ai dreptate, foarte bine. Să spun tot așa cum am spus că te cheamă, dar cum am spus eu că te cheamă. Nu, numele pe care l-am spus eu nevestii când ascultai la fereastră. Că am uitat și eu. Aoleu. Parcă... Stai puțin. Cum era? Brângorean? Brangurian? Nu-ți mai aduce aminte numele? Nu-ți ții minte numele? Păi da, altceva mai ușor, nu puteai să găsești. Puteam, era foarte lesne. Cum îl cheamă? Ionescu. Și se uita la mine cu niște ochi turbați. Eu m-am făstăcit și m-am pomenit inventând un nume pe care să le ia dracu, că nu mi-aduc aminte cum acum. Bramburgescu. Bramburgescu Aurelian. Traian! Da, bine, dar celălalt nume. Ce s-a mai făcut vechii noștri colegi de școală? Săracii, vechii noștri colegi. Păi unii au murit, alții... Știu, săra. Cine a murit, domnule Bungrăzescu? Nu-l cunoști tu, tot un prieten al nostru, Bungrăzescule. Da, și cu ăla ședeam într-o bancă amândoi. 3, eram 3 în aceeași bancă. Ăsta care ședea la mijloc. Eu, vreau să zic că Bungrăzescu Traian și ăla. Era însurat? Foarte însurat. Și să vezi că mă mai plânge nevastă sa. Așa sunteți voi toate. Cât trăim ne faceți zile fripte și după ce murim plângeți de vă topiți. Și ea nu s-a mai remăritat? Nu. Uite, domnule Bungrăzescu, pune-te rog rom cât vrei. Aici ai zahărul, că poate nu e destul de dulce și... Mulțumesc, doamne. Și o să mai stați mult prin București? Nu, 2-3 zile. Poate chiar o săptămână. Știți de ce? M-am gândit să stați la noi. Stai, dragă, poate nu vrea, poate... Lasă, tu nu insista. Păi nu, că n-aș vrea să vă deranjez. Odată ce noi suntem aceia care vă invităm, înseamnă că nu ne deranjați deloc. Nu-i așa, Emil? Un vechi prieten de școală care să stea la hotel când noi avem o cameră liberă. Așa e, sigur, crezi că ne-am spus și eu. Vechi prieten de hotel să stea la școală când camerele sunt libere, dar el nu vrea, așa e. Așa e că mi-ai spus că nu vrei? Păi sigur că ar fi prea mare deranj. Și pe urmă să spun eu ceva. El nu e singur, el e cu nevastă sa. Sunteți și însurat.
Pe cum nu știai? Păi de unde să știu? Tu nu mi-ai spus nimica despre Da, e însurat, de-aia nici nu poate primi invitația noastră. E cu nevastă sa în București. Perfect, cu atât mai bine, vine și doamna. Și o să puteți sta mai mult. Nu, dragă, nu se poate, sunt foarte grăbiți ei. El nici ceaiul n-a vrut să-și-l bea. Spunea că ne așteaptă cu ceaiul la Pitești. La Pitești? I-am spus să rămâie măcar pentru ceai și ceai în sus, ceai în jos, ceai cu el, dragă. Lasă-l în pace dacă nu vrea. Emil a insistat să primești ceaiul și eu insist să rămâi la noi. Doamne, Trebuie să întrebi întâi și pe nevastă sa, dragă. Va primi și dumneaei. Știu ce înseamnă șederea la hotel pentru o femeie care și-a lăsat gospodăria. Te rog să te duci imediat, să o iei și să veniți amândoi. Uite, eu mă și duc să pregătesc camera unde o să fiți ca la voi Stai, acasă. dragă, Didino, dar dacă omul primește numai așa din gentilețe și totuși invitația noastră îl plictisește. Bun, spune tu, drept, că suntem prieteni prea vechi ca să nu mărturisim. Nu e așa că nu vrei, domnule? adevărul e că... Vezi? Dar mi-ar părea foarte rău dacă ne-ați refuza. Să o lipsesc o clipă, până revin, vă hotărâți. Ți-am spus eu că trebuia să plec. Nu face nimic, dar pleci acum, îmbracă de repede și gata. Acum trebuie să mă însor urgent ca să vin cu nevastă. Lasă, nu te mai însura și nu mai venim. Păi imposibil, n-auzi că mă așteaptă. Ce să te aștepți? Nu te așteaptă deloc. Du-te, dragă, du-te învârtindu-te. Hai, îmbracă-te și du-te o dată. Du-te! Mă duc cu tramvaiul. În tramvai e lume multă și poate îmi găsesc eu o nevastă. N-ai nevoie să-ți cauți o nevastă, domnule, e de ajuns să cauți un telefon. O chem pe nevastă mea la aparat, vezi, bagă de seamă. Adu-ți aminte cum te cheamă și cum o cheamă, că eu rămân singur cu ea. Și spui că regreți foarte mult, dar soția dumitare nu poate primi invitația. Dacă vezi că nevastă mea insistă, spune că ați fost chemați grabnic la Pitești. Ai priceput? Am priceput, dar chestia e foarte complicată, domnule. Nevastă, telefon, păi eu n-am nici una, nici alta. Atunci uite ce să faci. Dai o telegramă, cât vrei de lungă, o plătesc eu și poți să nu mai tribiți. Cât costă cuvântul? Păi depinde ce fel de cuvânt. Pe cuvântul de onoare, de pildă, nu dau niciun ban. Cine mai fi? Didino? Da, Emile. Vezi că sună cineva. Vrei să se deschizi? Cine mai fi la... Of, trebuie să fie Matei, s-o fi speriat când i-a telefonat azi de dimineață. Vezi ce încurcături îmi faci? Mi-l aduse și pe ăsta pe capul meu. Dar ăsta cine mai e? Fratele nevestii mie. A fost judecător de instrucție și l-au dat afară de tâmpice era. Acum e un fel de detectiv particular. Pentru el, bineînțeles. Nu ia nimeni în serios. Și de-aia s-a... E de-aia. A rămas cu meteacna anchetelor. Oriunde vede ceva, face cercetări. Taci, uite să vine. Vă spun drept că m-am și speriat. La 7 dimineața mă scoală telefonul. Un glas disperat de femeie mă... Bine, ia să repede așa să prăpădească omenirea. Bine, pe urmă am priceput, dar până să-mi dau seama... Fratele meu, Matei Pintenaru, judecător de instrucție. Fost. Bungrăzescu. Un vechi prieten din copilărie al lui Emil. Ați venit la cumnatul meu pentru un proces? Nu, dragă, lasă procesele, am să-ți explic eu. Deocamdată domnul Bungrăzescu merge la hotelul unde a tras să-și aducă nevasta și să stea la noi câteva zile. Nu cred. Nu. De ce? Adică nu cred ca nevastă să admită. Nu, nici eu nu cred. Vai, dar încearcă și insistă, te rog. Domnul Bungrăzescu și mai cum? Traian. Nu sunteți de fel din București? Nu, de la Pitești. Ai văzut? Imediat am descoperit. Hai să mă întreb cum. Ușor. Didina spusese adineauri că domnul Bungrăzescu merge la hotelul unde a tras. Bine, dar la hotel stai și când locuiești în București. A adăugat însă să-și aducă nevasta, probabil doamna Bungrăzescu, ca să stea la voi câteva zile. Va să zică dumnealor, sunt din provincie. Chiar așa. La revedere, Emil. La revedere, dragă, dar să nu ne mai vedem. Vă aștept. Simpatic. Vai, Emil, e foarte simpatic. Acum 2 ceasuri nici nu credeai că există. Câți n-or fi mai simpatici și nu-i știm că există. Drept vorbind, așa de simpatic nu mi se pare. Eu cunosc omul de la prima vedere. Da? Și cum ți se pare ție? Un om prea serios și oamenii serioși nu sunt simpatici. Te-ai convins tu imediat că e un om serios? Imediat, nu trebuie mult ca să-mi fac o convingere. Da? Și cum ți-ai făcut-o? Auzind că vrea să părăsească hotelul pentru a-și aduce nevasta într-o casă cum se cade. Hotelul, înțelegi, nu e ceva potrivit pentru o femeie onestă. Într-un hotel stau tot soiul de oameni. Toate crimele eu le-am anchetat în hotel. În hotelul se petrec furturi, șantaje, scandaluri, etc. Dar din tot ce îmi spui tu, acum rețin un singur lucru, și anume îmi place că pe Bungrăzescu al meu îl socoți drept un om serios. Foarte serios, antipatic de serioșie. Vezi, doamnă? Cred că ai încredere în fratele dumitale, pe care de altfel nu știu pentru ce l-ai trezit din somn așa de dimineață. Pentru că am plâns toată noaptea. Ai plâns? Va să zic că te-ai certat. N-aveam cu cine pentru că domnul n-a dormit acasă. N-a dormit acasă, va să zic că ai rămas în oraș. Da. Am bănuit imediat. Eu nu mă înșel niciodată. Ei, nici nu era greu. Când un om nu e acasă, e în oraș. Nu!
poate să fie și în provincie. Da, și de unde știi tu că n-am fost eu în provincie? Pentru că în cazul acesta ar fi știut și ea și n-ar mai fi plâns. Bravo! Simplu, nu? Ce zici? Nimic nu-mi scapă. Dacă e așa, spune-mi tu mie, cu cine am fost eu în oraș? Nu? Cu domnul Bungrăzescu. Din ce deduci? Pentru că l-am găsit aici, ceea ce înseamnă că ați petrecut împreună și la ziua te-a adus acasă. Bravo! Vezi ce bine e, dragă, să ai în familie un judecător de instrucție? Te-a adus acasă pentru că e prea serios ca să-și lase singur în drum un prieten cu care a petrecut toată noaptea, nu? Exact, asta e, perfect. Numai că nu au venit împreună. A, și mai bine, dar și mai serios. A avut remușcări și a venit să vadă dacă nu cumva te-ai rătăcit. Bravo, Matei, asta e, E exact. normal, Uite, ce păcat că sorta nu e în stare și ea să facă asemenea raționamente. Dragă, femeilor le lipsesc asemenea discernăminte. Domnul Bungrăzescu Didino e un om foarte serios, cu care poți lăsa pe soțul tău fără nicio grijă. Un geam spart. Cineva care a vrut să se introducă pe fereastră. Dragă, nu mai începe cercetări, pentru că așa cum ai luat-o, nu ajungi la niciun fel de rezultat. Geamul l-am spart eu într-un moment de enervare, certându-mă cu Didină. Arată-mi pumnul. Poftim? L-ai spart cu altceva, pentru că altfel ai fi avut zgrieturi pe mâini. Așa e, aici e nimerit-o. Am aruncat cu ceva, dar nu mai știu cu ce. Se va găsi ușor. Facem un inventar cu tot ce a fost aici înainte de spargere, pe urmă controlăm și obiectul care va lipsi e acela cu care ai spart tu geamul. Simplu, nu? Ce zici, nimic nu-mi scapă. Didino, scapă-mă pe mine de ăsta, că altfel mai sparg un geam zvârlindu-l pe fereastră. Totuși o să-mi permit să iau un ciob. Ia-le, dragă, ia-le pe toate, îmi faci chiar un serviciu. Nu pe toate, nu, unul singur ca să examinez amprenta digitală. Vezi să nu te tai, dragă. Nu, nicio grijă, îl înfășor ușor, bine în batistă și mă voi duce la serviciul antropometric. O să vă comunic rezultatul. Cât privește cealaltă dintre voi doi, mă bucur că n-a avut urmări grave, afară de geamul care se repară. O să-l pună un geam. Asta firește. Simplu, nu? Ce zici? Nimic nu-mi scapă. Didino, ia-l de aici că vreau să dorm puțin până la ora tribunalului. Dar cum o să dorm, dragă? Trebuie să vină oamenii ăia. Care oameni? Bungrăzescu cu nevastă sa. Lasă-mă, dragă, cu Bungrăzescu ăsta. S-a isprăvit, a murit. Cine a murit? Cine? Bungrăzescu. Dar ce vorbă e asta? O lămurire se impune. Știi tu ceva? Bănuiești ceva? Dragă, m-ați plictisit, auzi, m-ați pus sub tutelă? Spun și eu vorbă și până îmi cereți concluzii în scris. Dar de ce crezi tu că n-au să mai vină? Pentru că mi-a spus că e greu să-și facă geamantanele și să se mute pentru câteva zile. Altă dată, când vor mai veni la București, o să tragă direct la noi, dar așa, pe nepusă masă, să-și lase oamenii hotelul și să... De altfel, hai să vezi tu că ne scrie sau ne telefonează sau... Sună, Uite, sună. Trebuie să fie un bilet prin care ne anunță că regretă, dar e chemat grabnic la Pitești. Pe ăsta, dragă, nu o să-l mai vedem. Ce nu o să-l mai vedem? Că uite, l-a și venit. Așa e, uite-l că-l vedem. Sărut mâna. Și doamna? E în vestibul, e timidă, nu îndrăznește să intre. Vai, se poate! Timiditate de provincială. Mă duc să o aduc. Bungrăzescu, te ții de farse. De ce ai venit, omule? De ce ai venit? De ce ai mai venit? Era bine cum ne învoisem. Trimiteai un bilet și ne se isprăvea, Nu drag. te supăra, dar am prins lipici de casa dumitare. Uite ce drăguță e doamna Bungrăzescu și Da? Da, ia. Cum sună? Bună dimineața! Să-ți prezint pe fratele meu, Matei Pintenaru, magistrat. Fost. Ce făcuși, omule? Cum se poate să-mi faci una ca asta? Ia-o de aici, ia-o, că nebunesc. Și acum vino, draga mea, că-ți arăt o daia unde ai să te simți ca la dumneata acasă. Hai, te rog. Vă conduc eu, doamnă. Da, mulțumesc, mă. Poftim, mai scăpat dintr-un bucluc și mai băgat în altul. Mai bine mă lăsai în pace, că mă descurcam cum puteam. Îmi trebuia cineva care să treacă drept nevastă Și tocmai mea. pe asta ai găsit-o. Păi pe care alta? Păi puteam să o conving pe alta să vină atât de repede. Dar cum ai găsit-o? Păi la tribunal. Păi nu mi-ai spus chiar tu? Păi te aștepta, conform înțelegerii. Ea s-a prins imediat și și-a oferit serviciile, știi? Am repetat cu ea numele, știi? Știe ea, Bungrăzescu, știi? Ai găsit tu un nume, ne-am distrat grozav. Nu prea-l poate spune Tu însă. crezi că nevastă mea nu se observe? O cunoaște lumea, lucrează la o florărie din centru de Păi aici. nu există, dacă o prezint ca doamnă, doamnă rămâne. Doamne, doamne. Păi nu te mai lamenta, trebuie să fii mai calm, mai liniștit, uite așa ca mine. Ei, cum te simți la noi, draga mea? A trecut o zi de când sunteți aici. Îmi pare foarte rău, însă că nu vrei să mai ieșim. Pentru cumpărături e bine să ai pe cineva care să cunoască magazinele din București. Parcă eu nu le știu.
Firește, Piteștiul e atât de aproape și dumneata vii atât de des. Aproape mereu. De-aia ai și văzut dumneata ieri când am ieșit în oraș câtă lume cunosc. Surprinzător de multă. Chiar m-am și mirat. Uite, eu sunt din București și nu cunosc atâta lume. Cunoștințele soțului meu. Ei, vezi, dumneata, ești fericită. Ai ocazia să cunoști multă lume. Noi ieșim foarte rar. Bărbatul meu aproape că nu iese. De-aia m-am și speriat ieri noapte văzând că se face ziua și nu venise încă acasă. La domnul Strâmbuleanu pare a fi un om foarte serios. Totuși ieri noapte am avut o strângere de inimă. Și dacă nu venea chiar domnul Bungrăzescu să mă liniștească, aș fi intrat la bănuială. Dumneata, ce ai spus când ai văzut că și domnul Bungrăzescu lipsește toată noaptea? Eu sunt obișnuită să dorm și singură. Urăciosul! Ei, să știi că am să-l dojenesc. Când ai o nevastă frumoasă, apetisantă cum ești dumneata, nu se poartă cineva cum se poartă dumnealui. Emil e altfel. Vă iubiți mult? Cred, dar nu prea îmi fac iluzii. Te-aș sfătui și pe dumneata să nu-ți faci iluzii. Cât doarme bărbatul meu. O fi obosit, lasă-l. Doarme mult după masă, domnul Bungrăzescu? Știu eu că doarme ăsta. Ei, cum nu știi? Nu stați împreună? Ba da, dar la Pitești. La București nu știu cât doarme. Dă-mi voie să mă duc să-l scol. Dacă îl las e în stare să nu se mai deștepte. Dar uite-l că vine, somnorosule. Era să vin să te scol. Băi, tu știi că eu dorm greu. Știu, cum să nu știu. Era să viu să-ți torn o cană cu apă rece în cap. Ne împăcăm foarte bine amândouă. Sunt încântată de nevasta dumitale, domnule Bungrăzescu. Și eu sunt încântat că sunteți încântată. Numai că ea vrea să plece și eu aș vrea să mai rămân. Nu, dragă, nu plecăm. Uite, mă și duc să fac geamantanul. Vino și tu să mă ajuți, da? Vai, e foarte, foarte simpatică. Da, eu. Și mai simpatică. Ceea ce îți reproșez însă este că mi l-ai ținut pe Emil în oraș până la ziua. Altfel n-am fi avut plăcerea să ne cunoaștem și nu trebuie să vă pară rău, pentru că bărbatul cu cât stă mai mult în oraș, cu atât mai mult dorește casa. Iată eu. N-aveți idee ce dorm e de nevastă mea când nu vin acasă. Ciudată mentalitate. A călătorului. Da, dar dacă repetând prea mult această voluptate, s-ar pomeni cu o surpriză. Într-o seară, întorcându-se acasă, să nu-și mai găsească nevasta sau să o găsească cu cine n-ar trebui. E o invitație? Și de ce n-ar fi? Un prieten vechi face asemenea servicii. Nu ești atât de bun prieten dacă îmi dai mie asemenea sfaturi. Poate că sunt prieten dumitale. De ce nu mi-ai spus asta de ieri? Pentru că nu e prea târziu azi. Și de mâine încolo, prietenul din copilărie ar deveni prietenul casii. Ești foarte amuzant. Și sincer în același timp. Poate că ți-ai pierdut vremea. Bine, fratele dumneavoastră, eu mă retrag. De ce așa târziu, Matei? Te-am așteptat la dejun. Nici n-am avut vreme să vă telefonez. Am descoperit ceva. Ce? Mi-ați spus ieri că dumnealor au stat la hotel. Da. Ei bine, de ieri și până azi am colindat la toate hotelurile din București, mari și mici, fără ca să pot da de numele lor printre pasagerii din ajun. Decât să colinzi toate hotelurile, cred că era mai simplu să-l întrebi pe Bungrăzescu care e hotelul unde a locuit. Nu era mai simplu deloc. Aș fi trezit în el bănuiel de natură să mă încurce firul cercetărilor și să zăpăcească instrucția care, până la închiderea dosarului, rămâne secretă, draga mea. Dar ce nevoie aveai tu să știi unde au locuit de vreme ce acum locuiesc la noi? Pentru ca să mă conving de seriozitatea acestui domn. Asta e bună, parcă seriozitatea depinde de hotel. Te mir, dar așa e. Seriozitatea persoanelor care vin din provincie se judecă și după hotelul la care descind. Te asigur că el e un om foarte serios. Dânsa mi se pare cam ușurică și de aceea nu prea insist să rămână. Știi, oricât de așezat ar fi Emil în contact cu astfel de persoane. Ușurică? Crezi că... Nu știu, nu o cunosc, dar din conversația ei deduc că n-ar scăpa ocazia dacă i s-ar oferi. O să mă conving eu imediat. Sunt din Pitești. Da. Voi telegrafia poliției locale să-mi dea prin răspuns plătit și telegrafic informațiuni precise asupra familiei Bungrăzescu. Simplu, nu? Ce zici? Nimic nu-mi scapă. Nu-i nevoie, dragul meu, nu-i nevoie pentru că vor pleca. Și de ce să nu știm cine sunt oamenii care ne vin în casă? Mai ales că Emil nu l-am mai văzut pe ăsta de 20 de ani. Ei bine, fă ce vrei, treaba ta. Deocamdată am plecat. Problema însă mă preocupă în continuare. La revedere! La revedere!
seara, dragă. Așa de vreme? Am avut un proces și l-am amânat. Oh, de-aia ai fost agitat toată noaptea. Tocmai ai văzut și tu ce agitat sunt. Ce fac amicii noștri? Sunt sus. Dragă, el a dormit până acum. A dormit? A dat de bine. Nu prea, pentru că vrea cu orice preț să plece. Dacă vor să plece, să-i lăsăm să plece. Acum ți-ai făcut gustul, îl cunoști și pe Bungărăzescu, o cunoști și pe nevastă sa. Uite că vin, coboară scara, s-a umflat de somn. Rămâi tu cu ei, că eu mă duc în bucătărie. Doamne, Doamne, somnorosule, cum dai de un pate și culci? Dragă, nimic nu e mai dulce ca somnul. Mie somnul îmi ține loc și de mâncare. Atunci trebuie să fii un mare mâncăcios. Oh, domnule Emil. Da, eu. Soțul ideal pe care îl laudă nevasta. Ai vorbit cu nevastă mea despre mine? Păi de cine era să vorbim? Să nu fi făcut vă prostie, nu cumva ei povesti ceva despre cine petrecut de azi noapte. Cine? Eu nu mă cunoști. Dar dacă mai ține mult așa, eu nu mai garantez. Tocmai de-aia trebuie să plecați. Am și spus nevestei tale că vreau să plecăm chiar diseară, dar dumnealui se împotrivește. Eu nu plec deloc, mă simt bine aici. Ce-ai nebunit? Nu-i fi vrut să stai un an la mine? Un an, doi. Hai, nu mai glumi, fă bunătatea și pleacă. Vezi cum ești? Acum vrei să ne dai afară, băi. Să plece ea. Gata, nu mai avem nevoie de dânsă. Știți că sunt însurat, mi-ați văzut nevasta, mi-am văzut-o și eu, o să plece. Dacă e pe așa, atunci nu mai plec nici eu. Poftim, asta mai trebuie acum. Plecați odată, plecați imediat până nu vă dau eu afară. Pe mine? Pe mine mă dai afară? L-ai auzit? Vrea să ne dea afară. O să mă dea afară, să mă dea afară pe mine, prietenului din copilărie. Mire, dragă, hai să fim serioși. Eu cred că glumești. Nu, musafirii se poftesc și stau cât poftesc. Dar cum ne-a fost vorba? Dar, dragă, omul își schimbă părerea de la o zi la alta. Dacă nu ne-ar plăcea, n-am mai rămâne. Tu trebuie să fii măgulit, că ne simțim atât de bine aici în casa ta. La urma urmei, chiar nevastă ta se ține de capul nostru să rămânem. Eu i-am spus că nu se poate, dar dacă vrei să ne dai afară, nu mai plecăm. Da, dacă de nevastă mea nu știe cum stau lucrurile. Da, să o păzim noi să nu afle ce. De asta să nu duci tu nicio grijă. Hai, spălați putina. Emil! N-a că a venit și detectivul. Emil, vino puțin. Emil. Ce, dragă? Gata și telegrama. Acum mai am o singură întrebare de pus, pentru că Didina n-a știut să-mi spună. În interesul unor cercetări prețioase pentru tine, vreau să știu hotelul unde a locuit până ieri prietenul tău din copilărie. Păi știu eu să-l întreb. Te rog. Măi, e prietenul meu din copilărie. La ce hotel a stat voi până ați venit la mine? Un hotel, haide zi. La Royal. Auzi, la Royal. Și sunteți din Pitești, după cum am auzit. Da, păi sigur, din Pitești. Bine, mersi, eu vă las, dar sper să ne mai vedem. Bună seara! Bună seara. Ce e cu ăsta? Un maniac, dragă, un nebun. Ți-a spus un nebun care poate să ne facă o poznă. Ia stai să... Da, cui telefonezi? Portabil de la Royal. Da. Ăsta s-a dus glonț acolo să întrebe, să cerceteze. Da? Alo, Royalu? Vai, ce mi-ai făcut? Ce mi-ai făcut? Nu, domnule, dumneata nu mi-ai făcut nimic. Ascultă, aici e avocatul Strâmbuleanu și îți recomand toată discreția. O să fie la dumneata un domn, nu dai 2 bani pe el, cu ochelari. Și o să întrebe de un altul, unul Bungrăzescu din Pitești. Nici pe ăsta nu dai 2 bani. Bungrăzescu, Pitești, așa. Ai să fii așa de bun să-i spui că a stat până ieri la dumneavoastră și a plecat cu doamna. Ai de la mine 500 de lei dacă faci cum ți-am spus. Ne-am înțeles? Bungrăzescu din Pitești, nu uita. Ați văzut că, ați văzut că nu mai merge? Lucrurile se complică, drag. Hai, duceți-vă. Ce v-am făcut? Ce v-am făcut de nu mă lăsați în pace? La tribunal nu mai pot să-mi văd de treabă. Acasă nu mai scap de nebunul de cumnatul meu. Nevastă mea stă cu ochii holbați asupra mea. Hai, faceți-vă geamantale și să nu mă mai găsesc aici. Dragă, cu tipul ăla care tot umblă și întreabă, nu mai e de stat. Cred că mai cu minte ar fi să plecăm. Mie mi-ar plăcea să stau, dar în alte condiții. Decât așa, în lux și cu inima sărită, mai bine în odăița mea unde trăiesc în tihnă. Haide acolo. Acolo nu ne știe nimeni, nu o să ne mai supere nimeni. Am adus florile astea să le mai schimb apa. Nu știu ce să le fac, se ofilesc văzând cu ochii. Mereu le pun apă proaspătă și degeaba. Poți să schimbi apa cât vrei, dar nu folosește la nimic. Tulpina și frunzele lor în contact cu apa fermentează după un timp oarecare și capul de jos se distruge. Apa chiar proaspătă nu-l mai reface. Se formează un strat viscos prin care nu mai pătrunde nimic. Dar există un sistem pentru a conserva florile, să știi. Praf de cărbune sau amoniac. Se dizolvă în apă și o întreține. Dar mai bine este să stropiți cu puțină apă caldă. Floarea își revine pe măsură ce apa se răcește și atunci îi tai partea care se încălzește, înțelegi? Alo, ce? termină, dragă. Dar ce bine să pricepe! Ai crede că a trăit într-o seră. Păi să vedeți ceva, nevastă mea e foarte tare la botanică. Da, eu sunt
foarte, foarte tare în botanică. Da, au pasionat-o florile. Termină, dragă, cu botanica asta, că intru în zoologie imediat. Hai mai bine să plecăm. Bine că au ieșit. Ce ne facem, dragă, cu musafirii ăștia? Lasă că am eu grijă de ei. Ai tu grijă de ei, dar îngrijat-o sunt eu. Dacă vor să plece, lasă-i, dragă, nu-i mai reținem. Emile, vreau să te întreb ceva. Ție nu ți se pare cunoscută doamna Bungrăzescu? Eu parcă am mai văzut-o undeva. Și încă foarte recent. Și serioasă, dragă, tu nu știi cum e. Oamenii mai seamănă între ei. Și n-ai observat că după ce cunoști un om, la o zi, două, când te obișnuiești cu el, se suprapun imaginile proaspete peste cele vechi și ți se pare că știi de când lumea. Tu ești sigur că au venit doar acum din Pitești? N-au mai stat ei în București? Sigur, au venit de la Pitești și pleacă la Pitești. Du-te la Pitești și convinge-te. Ia și pe Sherlock Holmes ăsta de Matei să te ajute, poftim. M-am întors repede, așa e? Matei, rămâi la noi la masă? Dacă voi avea timp. Unde e Emil? Unde? Dincolo, are pe cineva. N-am mai dat telegrama. Mi-au spus de la poștă că peste o oră pot vorbi la telefon cu Pitești. Dar am făcut altceva. Am fost la hotelul lor, la Royal. Dragă, oamenii ăștia, și el și ea sunt oameni foarte cum se cade. M-am dus direct, fără să mă simtă nimeni, la portarul de la Royal. I-am pus în mână o hârtie de 500 de lei și mi-a declarat sub prestare de jurământ că, da, doamna și domnul Bungrăzescu din Pitești, ascultă bine, din Pitești, au locuit acolo și au plecat ieri de dimineață. Simplu, nu? Ce zici? Nimic nu-mi scapă, tocmai cum este. Ori de dimineață au venit la voi. Sunt mare, domnule, eu mă duc, mai am ceva de pus la punct. La revedere. A fost cineva, am auzit ușa. Da, Matei a fost adineauri. S-a dus la Hotel Royal. Au dreptate. I-a spus portarul. Au stat acolo până ieri. Cred și eu. Aveam o vagă bănuială, dar mi-a risipit-o Matei. Știi, nu ți-am spus nimic, dar de ieri mă gândeam să-ți spun impresia mea. Uite, purtarea ei pe stradă e foarte stranie. Purtarea ei? Când am ieșit cu ea după cumpărături, la fiecare pas nu era bărbat să nu se uite după noi. Și ea ce spunea? Că sunt prietenii bărbatului ei din Pitești. Și rara dracului. Da, tu de ce te superi? Pentru că e nevastă unui bun prieten și nu-mi place să știu că l-a făcut ridicol pe prietenul meu, știi, dar nu mi-ar fi trecut prin cap că femeia asta să fie chiar așa. Și când te gândești că s-au luat din dragoste. Din ce? Din dragoste. Cum din dragoste? Cum se iau doi oameni din dragoste? Și de unde știi tu că s-au luat din dragoste? Mi-a spus-o ea. Se iubesc chiar foarte mult. Când ți-a spus ea asta, a? Când am vorbit împreună. Ăștia au luat-o în serios. De ce te miri? Nu sunt bărbat și nevastă? Bine, sigur, sunt ei bărbați și nevastă, dar... Nu cumva îți cam place și ție această doamnă Bungrăzescu? Nu văd din ce deduci, dragă. Din supărarea ta subită și din enervarea care te-a cuprins așa deodată. Eu enervat? Vezi tu la mine vreo schimbare, vreo atitudine care să dea de bănuit? Eu sunt foarte calm, dragă. Iar încep cu închipuirile tale. Emil, nu e nicio închipuire, e foarte clar. Te-ai enervat adineauri când ți-am spus cum se poartă ea pe stradă. Și te-ai enervat acum când ți-am spus că se iubesc. Ești extraordinar. Când o femeie îți place și vrei să-i faci curte, natural că te sâcâie auzind cum se poartă cu lumea din afară. Lasă-mă, trage, dragă, lasă-mă că se vede bine că ești soră cu Matei și că amândoi sunteți copiii unui fost procuror. Cața! Tu mai lipseai pe capul meu. Nici n-ați băgat de seamă când m-am strecurat la telefonul de alături. Lasă-mă în pace, lăsați-mă în pace, ieși afară. Domnule Emil, am vorbit cu Pitești. Ce ai făcut, omule? De ce nu te astâmpi? Poliția locală mi-a comunicat că acolo nu există niciun avocat Bungrăzescu. Minte! O instituție când vorbește cu judecătorii, poliția minte! Minte și poliția și telefonul și telegraful și primăria și recepția, minte! Mint toți și eu am înnebunit. Ce ai făcut, domnule? Ce te-ai apucat să faci? Ai întrebat acolo de un avocat Bungrăzescu. Da. Cine ți-a spus ție că ăsta e avocat? Avocat sunt eu, ăsta nu e avocat, e inginer. La Pitești există un singur inginer Bungrăzescu și ăla e ăsta. Da, atunci e altă chestie, dragă. E acum că te-ai lămurit, cară-te, te rog, cară-te, la revedere. Simplu, nu? Cară-te. Ce zici? Nimic nu-mi scapă. La revedere, Didino, la revedere, Emil. La revedere.
Eu, adică noi, nevastă mea și cu mine, am fi vrut să plecăm fără să vă mai deranjăm, să... Emil nu e acasă? Emil e în oraș. Ce face doamna? Mersi, bine, mersi, vrea și ea să plece, să... Bine, dar mai sunt câteva ore până la plecarea trenului. Da? Mai bine, știți, cu cât ești mai devreme la gară, cu atât ești mai sigur că nu scapi trenul. Iartă-mă dacă sunt indiscretă, domnule Mungrăzescu, dar niciodată n-am avut vreme să te întreb. Cine e nevasta dumitale? Păi cine e? Ăsta, ce e? Ce vă face impresia că nu e? Vreau să spun cum se numea dânsa ca fată. Cum se numește? E fata unui angrosist de vinuri din Pitești. Era la un magazin, adică într-un magazin unde e făcea ea târguieli, știți? Da. M-am văzut, mi-a plăcut și ne-am luat. Așa. Foarte, foarte drăguță femeie. Nostimă, da, e drăguț. Da, așa e. Ați cunoscut-o ca fată? Eu nu, dar dumneata? Da, eu sigur că da, numai că o să comit o indiscreție. Ea nu e propriu zis. Ce vrei să spui? Olga nu e nevasta dumitale? Nu e. Atunci cine? Păi nu știu. Bine, dar ai adus-o dumneata? Păi și pe mine cine m-a adus? Ai venit singur? Gândul să rămân o clipă și n-am mai putut să plec. Da, tot nu pot să înțeleg venirea acestei femei în casa mea. Hai să o înțelegi, pentru ca să mă împiedice să rămân, Emil, bunul meu prieten din copilărie, a scornit că sunt însurat. Ca să nu-l dau de gol, mi-am inventat o nevastă cu care să mă pot înfățișa aici. Și cine e totuși această Olga? E prima femeie pe care am găsit-o și care s-a învoit ușor la o asemenea situație. Emil o cunoște? Nu o cunoște. Atunci fii bun și roagă-o să coboare până aici. După câte mi-ai spus, am nevoie de o lămurire completă. Cheamă-o, te rog. Da, dar nu înainte de a-mi fi spus ultimul cuvânt. Da. Dar uite ce, domnule, mi-e teamă să nu o fac geloasă pe doamna Olga. Ce Olga, știi că ești bine. Ce bine că vă găsesc cu soțul meu. E de prisos. Știu că nu ești nevasta lui. Știți? Nici nu aveți verighete. Am observat, dar nu face nimic. Spune-mi, te rog, cred că n-ai să te superi și n-ai de ce să te ferești. L-ai cunoscut pe Emil mai dinainte? Niciodată. Dar, știu eu, de când stai la noi, ți-ai făcut curte? Nu. Îmi pare un om obișnuit să stea cu nasul vârât în dosarele prăfuite ale tribunalelor. Putea să-l tulbure apariția vaporoasă a unei femei nostime. Nu, când vă are pe dumneavoastră. Sunt cu totul de părerea ei. Vreau să zic că ești de părere că dumnea ei e mai bine decât mine? Să nu-l credeți, doamnă, vrea să fie politicos. Du-te și ia geamantanul. Duceți-vă, n-aș vrea să fiu pricina unei scene de gelozie. Eu vă las. Ia vino încoace. Te-ai ținut bine, dar până la urmă n-ai putut să nu-ți dai impetic. Hai sus să luăm geamantanul. Asta e. Dragă, mi-ai spus că ai pus punct la toată chestia asta. Cred că te-ai convins de mine că nu las nimic neelucidat. Dar și acum ce mai vrei? Nimic. Aștept un telefon să-mi răspundă Piteștiul. Iar? Păi spune că... Da, poliția locală cercetează dacă în orașul Pitești există un inginer Bungrăzescu. Există, dragă, când spun eu că există, crede și nu mai cerceta. O să vedem, Emil, deocamdată eu mă duc la telefon. Revin imediat. Ascultă, Emil, degeaba ascunzi, știu totul chiar din gura lor. Și tot? Da, și nu sunt supărată de fel. Nu e supărată de fel? Tare sunt curios să aflu ce știi tu. Încăpățânarea ta de a nu primi pe nimeni în casă te-a făcut să-l însori pe prietenul tău, crezând că nu-l voi primi și cu nevasta împreună. A născocit o femeie pe care n-a cunoscut-o și cu care s-a încurcat. E simplu, nu? Nimic nu scapă nici ție. Se vede că e soră cu Matei. Așa e, dragă, ai ghicit. Și nu cumva îți pare rău? Mie, din contra. Uite-l pe Bungrăzescu, coboară cu valiză.
Spune-i tu că nu sunt deloc supărată. Eu mă duc la ea. Biata femei, după toate astea, se jenează să mai dea ochii cu noi. Ei, taci, mititi care... Pare bine că te văd mai vesel. Da, păi nu mai pot de vesel ce sunt. Îmi pare rău că te vedeam necăjit și... Da, atitudinea dumitale de acum mi-am arată că nu ești supărat pe mine. Din contră, dragă. E o femeie noastră. Cine? Olga. Ah, da, Cu sigur. care poți petrece de minune. Dar probabil că rămâi cu dânsa. Da, sigur. Cum? Plecați împreună? Da, o să plecăm împreună, poate ne căsătorim. Și pe urmă? Pe urmă ne ducem de unde am venit. De unde ai venit? Acum poți să-mi spui. Păi de la Pitești. E bine, asta a fost o glumă, spune-mi adevărat. Pe ce nevoie să știi? Destul că în casa dumitale am înlăturat buclucurile. Pe nevastă ți-am liniștit-o, pe Olga o iau de tot. Uite-l pe detectiv. Și-o fi, domnule, cu telefonul ăla de nu mai vine. Poate mă sună telefonul ăsta de aici, poate. Numai pe bietul Matei nu l-ai liniștit. Uite-l cât e de agitat. Așteaptă răspunsul de la Pitești. I-a spus că ești inginer și a pus poliția de acolo să cerceteze. Emil, ai un telefon aici și unul dincolo? Da. Da, telefonul din odaia dumitale de lucru merge? Firește, sunt în legătură. Îți dăm voie să telefonezi eu undeva. A venit și clipa despărțirii. Adio, doamnă. La revedere, draga Adio, mea. domnule. Vă sărut mâna, doamnă. Vă rog, tăcere! Liniște, vă rog, nu vorbește nimeni! Alo? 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 Da? Casa domnului Strâmbuleanu? Da? Aici e Piteștiul. Da? Dorim să vorbim cu domnul magistrat Matei Pinter. Da, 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 chiar eu sunt. Cine e acolo? Poliția. Poliția. Din Pitești. Alo, da? Alo, nu mă întrerupe, Alo, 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 da, da, aud, să nu ne întrerupă nimeni, să nu ne întrerupă nimeni! Eu sunt Pintenarul, eu! Alo? Da, alo! Alo? Alo! Am cerut informațiune asupra unui domn inginer Bungrăzescu din localitate. Da, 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 și... Avem onoarea a vă comunica de urgență. Alo, da. Avem aici la Pitești pe domnul inginer Bungrăzescu, persoană foarte onorabilă. Bravo, însurat! Da, surat, frumos, cu o fată de familie, o cheamă Olga. Da. Vă salut, domnule magistrat. Mulțumesc, domnule, mulțumesc! Am descoperit totul. Ce ai mai descoperit? Ce-o fi descoperit? Totul, Am făcut o descoperire, ce anume? Nu pot să spun la toată lumea, nu pot. Hai, spune-mi numai mie, vină. Stai, dă-te la o parte. Domnule inginer Bungrăzescu, vă felicit și sunt încântat. Piteștiul îmi răspunde că ești din Pitești și că ești inginer, domnule. Păi nu spusesem eu, măi. Cercetările nu se bazează pe simple mărturisiri ale martorilor. Hai, ce ziceți? Nimic nu-mi scapă, dragi. Așa e, hai să mergem, Olga. Sărut mâna, doamnă Didina. La revedere, domnule. Adio, domnule judecător Matei Pinter. Mi-a părut foarte bine, domnule inginer Bungrăzescu, foarte bine. Vă conduc, doamnelor, pe Adio, domnule Strâmbuleanu. Nu, adio. La revedere, pentru că noi trebuie să ne mai vedem. Hai, nu, niciodată. Da, în definitiv, cine ești dumneata, domnule, încurcă lume? Eu? E un om pe care dumneata l-a inventat și de care nu mai e nevoie. Haide, domnule, că te așteaptă cocoa. Vine îndată, da. Totuși, înainte de a pleca, spune-mi măcar atât. Cum te cheamă, nene? Asta e bună. Păi cum vrei să-l cheme? Bungrăzescu. Uite, ți-a spus dumneavoastră. Simplu, nu? Ce zici? Nimic nu-mi scapă. Ați ascultat Încurcă lume de A.D. Hertz, adaptare radiofonică de Emanuel Engel. Distribuția a fost următoarea: Emil, Radu Beligan, artist al poporului; Didina, Sanda Toma; Bungrăzescu, Octavian Cotescu; Olga, Stella Popescu; Matei, Mihai Fotino. Asistența tehnică, Elena Ștefănescu și Elena Gheorghe. Regia de studio, Rodica Leu. Regia muzicală, Romeo Ochelaru. Regia tehnică, inginer George Buican. Regia artistică, Constantin Dinischiotu.